Salutare jupânilor, eu sunt Cocomin și bine v-am regăsit la un nou video de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Farming Simulator 19, iar acesta este un nou episod din seria noastră de roleplay pe Dumești. Ei bine jupânilor, înainte de a începe acest minunat episod, v-aș ruga tare mult să apăsați butonul de subscribe, pentru că foarte mulți dintre voi, cei care mi urmăriți episoadele, nu sunteți abonați la acest minunat canal de YouTube și bineînțeles nu uitați să lăsați un mare follow la pagina noastră de Instagram, pentru că mai avem și acolo și ne adunăm peste 1000 de jupâni, așa că haideți cu un mare follow și bineînțeles noi să trecem la episod. După cum puteți vedea jupânilor, suntem la stână și am observat că nu mai avem deloc loc în bunkerul ăsta de aici, de la stână, de pus grâne. Nu mai avem loc deloc, e umplut tot, avem... E full, într-adevăr, e full, n-am ce zice. Și haideți să ne usuim în primul rând în UTB-scul ăsta decapotabil, să-l mai scoatem la treabă, bineînțeles. Să-l băgăm în viteză. Și să mergem direct să ducem remorcile cu grâu încărcate, să le ducem direct în bunkerul celălalt. Pentru că, după cum știți, noi mai avem un bunker. Și aici ar mai trebui să fac un bunker, dar curând o să mai facem și aici un bunker. Ia uitați, și UTB-scul ăsta, tot la fel, trebuie să ducem remorca de la UTB-scul ăla în bunkerul de la vale. Că mai avem un bunker și asta e treaba bună că mai avem, că dacă nu mai aveam, rămâneam cu remorcele așa încărcate. Ia să vedem. Oprim, ne dăm jos, cuplăm aici frumos tot. Atât, cu tot cu fire, băgăm în viteză și am plecat la treabă. Noi mergem să ducem remorcile astea 3. Avem 3 remorce, nu e atât de greu să mergem cu 3 remorci. Noi am mers și cu câte remorci? 5 remorci, nu? Da, treaba e pe aici că e cam aglomerat, așa că o să facem în felul următor. O să pornim tractorul ăsta, UTB-scul ăsta la alt. Ia uitați-l, ce bărbătos e. Băgăm în viteză și să-l punem mai pe aici. Atât. Hai mă, nu vrea să fie atent. Ia că-l dăm măcar puțin mai în față. Atâta măcar. Ia să-l oprim, cred că a prins ceva la roată iarăși. Că remorca asta nu-i bună de nimic. Să vă zic sincer, chiar nu-i bună de nimic remorca aia. Prinde mereu la roată câte ceva și mă enervează. Ia să o luăm noi pe lângă remorca asta la altă frumos. Urcăm și am plecat la bunker. Să punem în bunker tot grâul din remorci. Adică mai exact, după cum se vede, avem 10 tone de 20 de tone, pardon, de grâu. Adică relativ destul de mult. Ia uitați frumos jupânilor cum ducem noi atâtea remorci cu un UTB decapotabil. Care UTB-urile decapotabil pare, e decapotabil, ăsta n-are putere, dar are putere cât 10 tractoare, John Deere. Bine, vorba vine, dar totuși e puternic într-adevăr. E destul de puternic. Ia să facem și o poză, dacă tot așa. Ia uitați, pac, am făcut și o poză, dăm un semnal la dreapta și am plecat la descărcare. După aia o să vedem, eu aș vrea să merg la cosit, tot cu UTB-scul ăsta, dar să văd dacă... Pe unde e? Cositoarea mi se pare că e pe aici. O să merg cu aia mică, nu o să merg cu aia mare, că nu o să cosesc mult. O să cosesc chiar niște așa, pentru oi mai mult. Pentru oi și pentru văcuțe. Dar o să vedem. Cred că o să merg cu cositoarea aia mică, cel mai probabil. O să avem noi unde cu cosi, că avem o grămadă de terenuri unde avem pârloagă. Adică, na. Ia să vedem. Uite. Dăm un semnal de pe acum. Și ia să vedem. Ne băgăm și noi frumos pe aici pe uliță, nu? Atâta, ne băgăm pe uliță și acum coborăm aici să descărcăm și noi un bunker. Că de când am bunkerul aici, să știți că s-a umplut celălalt. Că pe asta nu prea l-am folosit. Bine, am câteva zeci de tone de cereale în el, dar nu foarte mult. Nu chiar foarte mult. Ia să vedem, urcăm cu... Uite, deja putem descărca o dată. Ia uitați. Atâta. Perfect. O dată am descărcat. Hai că mai avem acolo remorcile în spate. Ia să vedem. Atâta. Ia să vedem care urmează acum la descărcat. Asta. Și asta. Fiți atenți. Una pe o parte, cealaltă pe partea cealaltă. Ia uite.
Mamă, ca să terminăm o treabă mai repede, hop. Ia să mă dau mai în față. Atâta, hai că... Hai bă, că e bun buncărul ăsta să-l ai așa. E chiar foarte bun. Bun, hai că am descărcat și acum să mergem să... Pe unde am luat-o, băi? Și acum să mergem să ducem remorcile... Nu știu unde să le las, să vă zic sincer. Cred că o să le duc înapoi la stână și de la stână, dacă nu vin eu cu un alt UTB, și o să mergem la Cosi cu altul UTB, dacă nu. Că deja pe asta l-am folosit astăzi. Ia să vedem. Hai că nu vine nimeni, dăm blană și am intrat și pe șosea. V-am spus că o să se înceapă construirea podului. O să se înceapă construirea podului în curând aici în Dumești, pentru că podurilor, de fapt, pardon, mă scuzați pe mine, pentru că avem două poduri pe care ar trebui să le construim acum 2 ani, pardon. Nu. Ba da, acum 2 ani sau anul trecut, nu mai știu. Nu, anul trecut. Când am construit noi podul din Dumești, ăla bazat, pe care îl știți cu toții, unde trecem noi mereu, ăla a costat mulți bani. Mulți bani, deci vă zic mulți bani, nici nu mai știu, cred că a depășit milionul, dacă nu mă înșel. Da, știu, într-adevăr, destul de scump, s-a folosit materiale destul de mare destul de înaltă calitate, care, bineînțeles, la rândul lor au costat și alea, dar a ieșit un pod într-adevăr destul de bun, pe 2 benzi, cu schele peste tot, nu o să se mai dărâmâie ăla deloc. E foarte rezistent, ține până la 200 sau 300 de tone, cred că 300-400 de tone deodată, sau și mai mult dacă țin minte, dar ține oricum mult ține. Și acum, da, să mergem o să trebuiască să semneze primăria un contract cu o firmă de construcții ca să băgăm în practică deja proiectul cu poduri. Ia să vedem. Mă prind și noi aici UTB-scu, lăsăm remorcile ce o să le aranjez eu oricum. Asta cred că o să o vând, că nu prea o folosesc eu, că e și mică. O trebuiască să o vând, să-mi iau una mare și cealaltă, care tot se închiliază mereu. Ia să vedem, avem aici UTB-scu ăsta, să-l pornim, atât. Îl pornim că îl băgăm și la treabă. Ia să mergem noi să luăm cositoarea. N-am fost niciodată la cositoare cu ăsta, nu? Nu cred. Nu cred că am fost. Uite ce, ușor, UTB-scule. Uite, 42, 45, cât îi dai, măi? Și nici nu apăs accelerația jupânilor, fiți atenți. Măi, ușor atunci. Mai ușor, că prea tare te grăbești și nu știu de ce. Asta dacă îl lași pe liber într-o pantă, poți să zici că s-a dus blană. Bun, ia să dăm noi un semnal la dreapta și am plecat să luăm cositoarea. Cosim și noi frumos pe acolo, țac, pac. Da, acum o să trebuiască să mai mergem la pădure zilele următoare. Cam undeva pe... Da, după weekend, cred că luni o să mergem la pădure, pardon. Și cred că poate o să mergem cu tractorul ăsta, că ăsta e potențial de pădure, tractorul. Chiar e bun de pădure. O trebuiască să vând și mazul ăsta, lemnele din maz, bine, nu mazul, lemnele. Că îl țin aici, cred că am o săptămână de când îl țin, dar trebuie să-l vând până la urmă. Asta este, îl vând eu cândva. Cositoarea, cred că este la ăla albastru. Uite-mă acolo, nu, uite acolo, era aici și eu nici să nu văd. Ne băgăm, cuplăm cartanul, pac, ne ridicăm, ne urcăm în tractor și mergem la treabă. A ridicat-o? A ridicat, dar cam puțin a ridicat-o, nu? Sau mi se pare mie? Chiar puțin de tot a ridicat-o. Nu știu de ce mi se pare mie așa. În fine, hai că are măcar 20 de centimetri de pământ. Bun, și să mergem la treabă, să cosim, să vedem cât putem cosi. După cum știți, avem aici un balot pe care trebuie să-l luăm. Avem un balot. Ia să vedem. Ia uitați cum stă balotul nostru pe acolo. Aici nu o mai bag la cosit, că deja e strânsă cam toată iarba și nu mai are rost să ne băgăm pe altundeva la cosit. Ia să vedem pe unde găsim noi prin partea asta, că pajiștele astea, majoritatea, bine, da, majoritatea sunt ale mele. După cum știți, am luat multe în arendă, am luat multe, le-am cumpărat. Și majoritatea aparțin de noi aici și pot să mă bag cam pe unde văd cu ochii iarbă.
Ia să vedem și noi grijă pe aici, trebuie să bag disc într-o zi. Trebuie să-l bag că nu se mai poate. Bun, ia să vedem noi. Op, pe unde să ne băgăm noi? Mai în față. Avem o pârloagă. Pe unde putem să ne băgăm cu cositoarea, să vedem, ia. De acolo pe la vale nu mă bag. Mă bag mai în față. Mergem cu TBS-cu, avem de unde alege. Uite, sunt câteva terenuri aici pe care ar trebui să le mai cumpăr, dar sunt, am înțeles, destul de scumpișoare pentru ce oferă ele, dar totuși, o să vedem. Nici nu știu acum unde să mă bag, să vă zic sincer, chiar nu știu unde să mă bag. Iarbă, cred că o să mă bag tot prin zona aia pe unde m-am băgat data trecută. Mă bag tot acolo, că acolo este iarbă de gârit. Este iarbă multă pe acolo. Pe aici cam puțină iarbă din câte se vede, mai mult. Ia uitați, un teren pe acolo, niște pădure prin față și cam asta e. Uite, cam înconjurat tot terenul ca să mă bag și eu un pic la cosit. Păi da, chiar așa. Ia uite, măcar merge și uite, vezi că ăsta cu viteză mai mare. 44, merge 44 la oră, nu? Ia să vedem pe unde să ne băgăm. Uite, pe aici se termină drumul. Mă gândeam că se termină drumul. Ia uitați că ne băgăm și noi pe aici. Uitați baloții cum stau pe acolo. Și să începem cu cositul, nu? Ia să ne băgăm din partea asta așa, ca tot omul. Pornim cositoarea și îi dai blană. Uite ce cosește. Deci v-am zis așa, pentru animale mai mult, nu pentru să fac baloți sau ceva. Dar bine că da mai dâmbu și nu pot să cosesc deloc. Ia să facem noi. Nu, e dâmb mare, n-am cum să cosesc decât un pic. Un pic pe zona asta, pe unde nu-i dâmb. Ia să vedem noi. Op, pe aici, ne întoarcem pe aici, ca să nu luăm dâmbul, bineînțeles. E cam gălăgioasă și cositoarea asta. Mie așa mi se pare. Mie așa mi se pare, că e cam gălăgioasă. Ia să vedem, op, ne întoarcem pe aici și, uitați așa un pic măcar. Bam, dăm blană pe aici și tot așa. Hai că ne descurcăm noi cu cositoarea. Ne descurcăm fără probleme chiar. Ușor, ușor că facem treabă. Ia să ne întoarcem pe aici, băgăm în marșalier. Atât și... Ia uitați. O strângem, o tăiem pe asta și de restul... Să vedem, să mă mai bag pe aici pe la vale, nici nu știu că e dâmbul ăsta mare. Dar o să încerc totuși. O să încerc să mă bag și pe aici. Hai mă, nu vrea să o ia? Uite că o ia. Hai mă, că până la urma urmei o ia. Bun, ia să vedem încă un pic. Încă un pic și să mă mai bag pe aici cumva. Ia uitați jucănilor. Pac. Gata, hai că m-am băgat în mare parte să mai iau din dâmb. Eu mai încerc să vă zic sincer. Ia, e lăsată jos? Da, e lăsată jos, ia. Să-i mai dăm și pe aici. Atât odată. Și să ne mai întoarcem. Ne băgăm pe unde putem și noi, vă dați seama. Hop. Atâta. Ia uitați ce frumos e. Și luăm și smoke-ul ăsta de aici. Gata, ia să vedem, mai avem o bucată și terminăm. Hop. Ia uitați, gata, am terminat de cosit și pe aici, cu tot că a fost un pic de dâmb, am terminat de cosit. Acum, ia să vedem. Atât, să ridicăm cositoarea și să mergem să o ducem și noi la locul ei, unde trebuia să stea. Uite pe aici ce s-a tăvălit iarba, nici nu știu dacă mai crește. E tăvălită de animale, bănuiesc. Că de altceva n-are de ce să fie tăvălită. Ia uitați ce baloții ăștia o să trebuiască să-i strâng. Să-i strâng eu zilele astea oricum. Ia uitați ce fain stau eolienele alea acolo. Frumos, într-adevăr. Da, păi jucănilor, cam atât a fost și cu acest minunat episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați acolo un mare like și un subscribe ca să ne strângem cât mai mulți jucăni pe acest minunat canal de YouTube. Pe data viitoare vă urez numai bine și noi ne vom revedea, bineînțeles, în următorul episod.